E tocmai la modă să-ți faci rost de carnet, sigur, printr-un examen coerent și legal. Auzi în jurul tău acum chiar și fete care au trecut de un 25 că zic: bă, ce-mi pare rău că n-am avut carnet până acum, vreau să mă apuc de școală și să mi-l iau, vreau să fiu independentă. De tot atâtea ori probabil auziți și întrebarea: bă, tu cum ai învățat pentru carnet? Mi se pare super complicat să înveți la 20 de ani, odată ce creierul tău nu mai funcționează ca la liceu, când pac, frunzăreai 2 pagini și cursul ți se părea bagatelă. Pentru cei care sunt la început de drum în povestea asta cu condusul, dar și pentru cei care deja sunt de mult în povestea asta și poate vor să-și facă o altă categorie, a apărut o carte pe care vreau să vă recomand, chiar alături de oamenii care au scris-o. Domnul Gino Teodor Boșman, colonel în rezervă de poliție. Cu dânsul ne-am văzut și cu epoleți pe aceeași canapea și major în rezervă de poliție, Ioan Roman. Bună dimineața! Bună dimineața! Acești doi domni au hotărât să ne ajute, atenție, nu să ne toarne cu tolcerul în cap informație, să ne ajute să învățăm mai ușor pentru examenul de sală, cum se zice, sau cel pur teoretic. Dar vorba aia, dacă știi teorie și știi să schimbi vitezele, deja examenul este ca și luat. Despre ce e vorba? Da, vă mulțumim pentru faptul că ne-ați primit în emisiunea dumneavoastră și, așa cum ați subliniat, venim cu un element de noutate în piața destul de abundentă cu asemenea materiale, un curs autointensiv, chiar titlul este destul de sugestiv, prin care dorim să venim în sprijinul candidaților care vor să obțină permisul de conducere, să treacă cu succes de prima etapă a examenului, și anume de examenul teoretic. După cum observați, cartea noastră, în primul rând, are un format de buzunar, este foarte concentrată. Am plusat pe faptul că candidatul trebuie să cunoască, în primul rând, ceea ce îl așteaptă în momentul în care vine la instituția unde trebuie să susțină examenul, deci are informațiile precise și clare cum trebuie să se prezinte și unde, și în ceea ce constă proba teoretică și proba practică a examenului, și în funcție de aceasta să-și dozeze eforturile în vederea obținerii documentelor și calificării necesare în vederea prezentării la examen. Și, în continuare, mai mult decât atât, chiar în prefață avem 7 motive care, din punctul nostru de vedere, ar trebui să determine pe oricare dintre candidați să aleagă cartea noastră. Avem o informație structurată, foarte bine structurată, pe capitolele legislației rutiere. Legislația rutieră, după cum cunoașteți, este destul de vastă. Discutăm aici și de ordonanța de urgență și de regulament, și împreună cu prietenul și colegul meu, jurist, am făcut o structurare mergând spre a-i furniza candidatului ceea ce este strict necesar și suficient de a cunoaște în vederea trecerii cu succes a examenului. Am înțeles, pendelete. Cartea se lansează la Gaudeamus, înțeleg că o să aveți acolo un stand interesant. Da, la Târgu Gaudeamus Carte de Învățătură o să avem lansarea joi 17 noiembrie, ora 16, și am adus și o mașină foarte frumoasă la stand și sperăm să fie o lansare foarte, foarte bună. Ideea în sine e că, într-adevăr, a ieșit o combinație foarte bună între un inginer și un avocat și cursul cred că este o sinteză perfectă într-o lume în viteză în care trăim. Sună interesant. Îmi place că e foarte bine dozată informația, tot felul de desene, schițe, taguri, cum e acum, totul e cu tag și creierul tău imediat se conectează la un sistem de culoare sau la o bulă. Cred că și dintre noi ăștia care circulăm, mai ales pe DN1, nu-i așa? Dacă o avem undeva în casa aruncată, la o cafea duminică dimineața, ne mai putem verifica un pic. Noi ne-am pus aici niște întrebări pe pauză, să vedeți că sunt întrebări la care un șofer vechi nu reușește să răspundă repede, pentru că, în primul rând, se bazează pe logica din trafic, nu pe lege. Și e bine când e cu lege să fie mai corect. Domnilor, mulțumesc tare mult. Ultima invitație. De ce mi-aș lua cartea asta? De ce aș lua? În primul rând, faptul că are informația necesară pentru în opinia noastră, pentru a trece cu succes examenul. Da. Are un format
adecvat, o poți lua cu tine oricând. Noi zicem că e în format de buzunar, în metrou, în autobuz, în mașină, în weekend cu tine, da? Și informația este, așa cum deja ați subliniat, însoțită de pictograme. Deci întotdeauna, lângă o situație teoretică de trafic, o ai relevată printr-o imagine. Și atunci, cele două vin și te aduc în situația respectivă, o înțelegi și știi cum să o rezolvi corect. Când lucrez cu un inginer, nici nu făceam griji, că nu avem schița clară, desenul, punctul, figura 1, 2, punct, cerculeț. Asta e clar. Mulțumesc, domnilor, să ne vedem cu bine la Gaudeamus. Uite, și un alt fel de carte, nu numai beletristică. O treabă utilă, zic eu, nu e literatură, ci o chestie care chiar îți va